Bună seara tuturor, dragilor! Mă bucur să am din nou pe Crina aici. În seara asta, cu o temă pe care eu când am auzit-o, așa am început să, cum spune Crina, am gura plină de salivă, ceea ce înseamnă că sunt în stare de vindecare. Cum frecvențele esențelor întrețin viața și contribuie la vindecare. Ei bine, cred că mai bine ca tine nu poate să prezinte nimeni tema asta sau nu poate să ne dea informațiile. Așa că, draga mea Crina, te ascultăm cu drag toți în seara asta, toți omuleții ăștia de aici și pe viitor, care o să fie în înregistrare. Eu te îmbrățișez. Mă îmbrățișez și eu cu drag, mă bucur că sunteți atât de mulți. Sper să răspund doleanțelor pentru care voi ați intrat și ați luat din timpul vostru să fiți aici. Dacă vă gândiți o să vorbim doar despre esențele din uleiurile esențiale, nu este doar asta, pentru că esența pentru mine pornește de la un cuvânt care sună așa, iubire. Și iubirea asta pare așa un buhuhu pentru multă lume. Ce-o fi aia, frate, iubire? Ce-i cu iubirea asta din tot? Ce ne-a dat? Ce ne-a lăsat Dumnezeu sau Creatorul sau fiecare cum îi zice, Tatăl nostru pe lumea asta atât de minunat și ne-a dat în primul rând această esență a iubirii pe care să o găsim și să o regăsim de fiecare dată atunci când considerăm că trăim. Da? Când simțim că trăim. Și atunci, esența unei conversații, de exemplu, când povestești cu o ființă dragă și ai sentimentul că te aude, te vede, repetă după tine ceea ce ai spus, da? Practic te simți iubit, simți că ai vrea să rămâi acolo, când o singură dată în viață cineva te-a ascultat. Da? Simți nevoia asta de a mai sta un pic acolo, de a mai zăbui, poate chiar de a îmbrățișa persoana respectivă. Da, mai stai aici, ce bine e că mă ascult. Și practic această iubire se simte. Această iubire putem să o simțim când ascultăm, de exemplu, o muzică pe care cineva a făcut-o în dar pentru oameni. Și sunt multe piese de muzică pe care le ascultăm, da, cine rezonează cu asta, eu, da, că avem niște piese de muzică care ne fac să ne simțim bine. Unele ne fac să ne simțim înălțători, altele sunt acolo și ne arată că trăim niște sentimente de tristețe. Și în anumite momente ascultăm anumite piese, unele când vrem să ne victimizăm un pic și da, sunt fix pe model de aoleo, au inima mea, vai de mine, vai ce mi se întâmplă, și altele sunt înălțătoare, care ne ridică, care ne fac sufletul să vibreze frumos. Practic și esența muzicii și felul în care cineva pune notele astea într-o ordine este vindecător. Și practic suntem recunoscători oamenilor care creează acele piese de muzică care ajung la sufletul nostru. Are sens chestia asta pentru voi? Da? Că de multe ori o muzică îți schimbă starea, chiar dacă poate erai agitat, nervos sau într-un fel auzi o piesă de muzică și dintr-o dată parcă cineva ți-o lua cu mâna și supărarea, și agitația, și dintr-o dată parcă se întâmplă o magie. O altă magie se întâmplă apropo de faptul că noi cum interacționăm cu lumea asta prin intermediul simțurilor. Și tot ceea ce impresionează simțurile noastre, inclusiv gândirea, este ceva care practic poate să ne întrețină viața și să producă vindecare atunci când suntem într-o suferință chiar și fizică. De asta, de exemplu, culorile. Da? De câte ori n-ați privit un apus de soare și să rămâneți muți de uimire și să ziceți, wow, cât e de tare! Efectiv să simți nevoia să faci... Apropo de suflarea de viață, că Dumnezeu l-a făcut pe om și a suflat peste el suflare de viață. Cum facem când suntem în fața măreției? Ce fain, ce bine! Adică, practic, e de-a dreptul orgasmic uneori să observi un apus de soare, un răsărit de soare, să stai pe malul mării și să privești așa cum iese soarele alea din mare sau de după munte sau de după copaci. Uneori un tablou pe care îl vedem, poate un peisaj, poate niște păsări, poate niște case, dar privim niște tablouri și uneori simțim cum
efectiv ni se deschide sufletul, simțim acolo măreția a ceea ce cineva încerca să ne transmită. Are sens asta pentru voi? Ați fost impresionați vreodată de culori, inclusiv de culori ale hainelor, de culori ale părului cumva, sau cum vi se vede părul când bate soarele pe el, adică tot felul de minunății sau picături de rouă pe o frunză și cum bate lumina pe ele și dintr-o dată se pare wow, sau să stai în spatele unei pături ca și copil și să vezi cum intră lumina și razele de soare și să fii încântat de toată magia din spate. Ați simțit din astea că vă încântă și că vă face să vă simțiți atât de bine, că vă face bine să vă îmbrăcați cu anumite culori, cu anumite texturi de haine. De aici vorbim despre atingere, că anumite atingeri sunt atât de minunate pentru noi. De exemplu, când vine copilul și îți pune mâinile pe față și zice: mami, așa de tare te iubesc, sau mami, mă doare buitica, mă iei în brațe, da? Și să simți că atingerea aia pe care o ai cu copilul, practic, e vindecătoare, esența aia vindecă. Da? Și, practic, e esența unei atingeri. Da? Uneori un partener de cuplu vine și te ia de mână ferm și îți spune: sunt aici pentru tine. Poți să te bazezi pe mine. Mie mi se pare extraordinar când soțul meu, nu știu, mergem, facem ceva și toate așa cu capul gândite la multe lucruri și dintr-o dată o mână, nu foarte mare, că noi avem mâinile aproape la fel de mari, dar vine și cu o anumită blândețe și fermitate mă prinde de mână și mă trage lângă el. Sau vine și se apropie de mine și se îngrămădește așa în sufletul meu și îmi dă senzația că, băi, sunt acolo pentru tine, sunt aici să te susțin, am încredere în tine, e fain să fiu alături de tine, să pășesc alături de tine prin viață. Vi s-a întâmplat să simțiți atingeri din partea cuiva care să simțiți că vă unge sufletul, că vă vindecă. Da, mie, eu, ai ce faină e. Să vină copilul și să te prindă de mână, mami, e cea mai frumoasă mami din lume. Să-ți scrie ceva, să-ți aducă o felicitare, să-ți facă ceva și să simți că, uite, am făcut asta pentru tine, mami, pentru tine sau pentru tine, tati. Da? Și dintr-o dată, wow, stai că, practic, deși erai cu capul în traistă sau în fund, da? Uneori suntem chiar cu capul în întuneric și ne put toate lucrurile din jur, dintr-o dată când vine cineva și poate ți aduce o floare sau vine copilul și îți dăruiește ceva, totul se schimbă. Da? Și aici ține de noi să vedem cum putem alege sau selecta sau chiar cere sau mami ești cea mai rea din lume. Da, Ana, uneori se întâmplă și asta. Uneori, practic, trecem pe lângă lucruri care sunt containerul de gunoi, care pute, sunt o grămadă de lucruri acolo îngrămădite, împuțite, nu le-au luat ăștia gunoierii, zicem, bă, uite că primăria, gunoierii, asta ne vindecă sau ne îmbolnăvește. Da? Sunt aceleași esențe ale vieții, esențe ale culorilor, ale mirosurilor, ale sunetelor, care uneori auzim în curte urlând, zicem noi, dar vede ăștia la 12 noaptea n-au somn, eu mâine mă duc la lucru, uite cum urlă și țâpă la ora asta, nu vine nimeni, poliția să se sesizeze, să-i facă să tacă. Da? Și atunci noi scoatem și latura aia la alta noastră, care cu toții putem să trăim și o experiență și cealaltă. Putem să fim și încântați de ceea ce se întâmplă în viața noastră, dar în același timp și revoltați. Profund revoltați. Mă revoltă profund sau trăiesc o teribilă frică că, uite, am primit un nu știu ce diagnostic și ce mi se poate întâmpla și nu-i corect și de ce mie și de ce acum. Da? Și trecem și prin genul ăsta de experiențe. Da, și vine copilul și ce ești cea mai rea mamă din lume. Ce facem? Ne lăsăm, să zicem, influențați de povestea asta sau realizez că în spatele ești cea mai rea mamă din lume este poate o dorință neîmplinită a copilului, da? Că practic nu poți să stai să împlinești toate dorințele copilului, unele chiar nu sunt favoarea lui. Și atunci întrebarea se pune, mă voi simți o mamă rea doar pentru că copilul, da, care nu știe să se autoregleze, vine și îmi spune un anumit lucru, că ești o mamă rea.
Dar dacă eu cred că sunt o mamă bună doar când îmi spune copilul că sunt o mamă bună și nu am un for interior de autoreglare și nu mi s-a întâmplat vreodată în viață, să pot să mă coreglez cu un alt adult și să fac ca imaginea despre mine și imaginea despre ceilalți să fie niște imagini puternice, dar noi cu astea ne plimbăm prin viață, cu imaginea despre mine și imaginea despre ceilalți. Și atunci, dacă, în esență, imaginea despre mine este că nu merit, nu sunt destul de bună, sunt o soție rea, o mamă rea, uite, nu am fost în stare să fac aia, nu sunt om... Da, văd că mama e în furii, mama e nu știu ce, și atunci așterg cu mine pe jos și zic, bă, ești nașpa. Da? Și imaginea despre ceilalți, bă, na, poate toți ceilalți sunt buni, numai eu sunt nașpa. Dacă ne gândim la comunicarea non-violentă a lui Marshall Rosenberg, el descrie practic 4 personaje care locuiesc în noi. Un șacal interior care șterge cu noi pe jos. Uite ce ai făcut, ești nașpa, cum ai putut să faci așa ceva? Vai, dă steaua ta. Avem un șacal exterior care zice, nu, eu sunt ok, ăștia alții de vină. Fratele meu n-a făcut, soțul, mama, colegii, profa de vină, da? Oricine cineva de vină în afară de mine. Și asta pentru că undeva, într-un for interior, fie copilul trăiește într-o etapă narcisică prelungită, da? Și atunci toți ceilalți de vină, numai eu nu. Și celelalte 2 personaje sunt girafa interioară care zice, eu mă strădui, da? Dacă am avut o persoană cu care să mă coreglez, care să-mi spună că atunci când tu faci tot ce ține de tine și n-ai obținut rezultatul pe care îl dorești, ai obținut un alt rezultat, care înseamnă de fapt feedback, da? Înseamnă o buclă prin care tu poți să vezi oare ce am făcut să n-ajung la rezultatul ăla. Dar niciodată să nu mă biciui pentru că n-am obținut, ci să mă întreb, băi, oare chiar am nevoie de asta? Și dacă da, atunci să mai caut niște persoane de la care să învăț să modelez acea experiență pe care o doresc. Da? Dacă vreau să învăț să folosesc o aparatură, ok, nu știu, am încercat să o folosesc din prima, dar nu mi-a ieșit. Avem și noi un blender sofisticat și mi-a zis soțul, uite, poți să-l folosești pe ăla. Și m-am uitat la el ca la mașini străine. Evident, cu frica de a nu-l strica, nu am făcut mai mult decât am considerat că mă duce capul și am așteptat să vin acasă și auzi, arată și mie cum folosești OZN-ul ăla pe care îl avem în bucătărie. Da? Pentru că și n-am șters cu mine pe jos să zic, mamă, ce tântălaie, ce prostălaie, ce nașpă, că nu sunt stare să folosesc un blender de bucătărie. Da, ok. Nu încă, dar după ce o să-mi arate pe ce butoane face, cum asamblează toate piesele alea, nu, atunci am observat că are niște bulinuțe, niște săgetuțe din alea care, de fapt, dacă nu știi că sunt acolo și n-ai luat fișa tehnică a aparatului, n-ai de unde să știi. Și atunci aș fi putut, dacă aveam o imagine despre mine că, bă, și așa nu-s bună de nimica, să zic, na, vezi, am știut că nu sunt stare de nimic, dar dacă am zis, bă, eu sunt ok, aparatul e ok, doar că eu nu știu să-l folosesc încă. Da? Și când a venit soțul și mi-a arătat, păi da, pentru că, ca să vezi, am uitat să ți-l asamblez, să-ți arăt că se pun triunghiurile alea unul peste altul ca să se pupe și că nu funcționează decât dacă îl pui așa. Că eu am reușit să-l blochez cumva, nu știu ce am făcut. Eu am băgat piesele, că după 25 de ani de artă marțială am ceva forță și le-am, dar nu prea tare, că n-am așteptat să facă poc, să se rupă, dar l-am închis bine, adică am reușit să-l închid doar că nu pornea. Și el mi-a zis, n-are cum să pornească dacă nu se pupă cele 6 triunghiuri, mă scuzați. Nu m-a dus capul că astea are 6 triunghiuri care trebuie să se pupe dacă îl vedeam pentru prima dată. Da? N-a fost nicio tragedie. Și dacă în cel mai rău caz ce puteam să fac, să-l stric. Da? Oare se strică imaginea despre mine? La voi, da, dintr-o experiență de genul ăsta se strică imaginea despre voi? Cum zicea Ana, băi, vine copilul și zice, ești cea mai rea mamă din lume, ești o mamă rea. Dacă eu am o abilitate de a mă autoregla și de a-mi spune despre mine și am o imagine de mine pe care am învățat-o, da? Că sunt ok, fie nu m-am născut cu ea, dar am învățat-o pe parcurs, că merit să fiu iubită, merit să cer, merit să primesc. Sunt o persoană importantă, dar nu în sensul că ce șmecherăs, ci sunt importantă pentru persoanele semnificative din viața mea, că ei pot conta pe mine. Da? Imaginea asta e despre mine. Și imaginea despre ceilalți este că sunt în relații cu oameni pe care mă pot baza, care știu să răspundă dorințelor mele și dacă nu știu încă, învățăm, că nu pe toate registrele știm să interacționăm cu ceilalți, dar cel puțin avem deschiderea să învățăm să cerem.
Dar asta se poate întâmpla abia atunci când am învățat în prezența cuiva să înțelegem că noi nu suntem nașpa. Și nici lumea asta în care trăim nu-i nașpa, ci că doar noi am primit de la îngrijitorii noștri niște mesaje, hai să zicem, care nu au fost chiar favorabile unei vieți armonioase. Da, și cam toți am primit asociat cu numele nostru: Crina, cum ai făcut așa ceva? Crina, de ce n-ai făcut aia? Crina! Da? Ați auzit și voi probabil pe numele vostru o grămadă de lucruri minunate. Dacă ați avut noroc de niște părinți care să poată să vă zică: vai, Florina, ai făcut asta, bine, ok, și ce ai vrut tu să obții, draga mami, de aici? În loc să te certe și să te întrebe: măi, de ce ai vrut să faci? Dacă văd că e plin de făină și de oale și de tot felul de chestii împrăștiate prin bucătărie, dar n-am înțeles ce vrei să faci. Dacă vrei să zici lui mama că ai vrut să faci prăjitură și că tot ai frecat făina aia, dar n-ai înțeles de ce nu se face aluat, și dacă mama a avut blândețe să zică: nu, bine, draga lui mama, hai să strângem de pe aici și hai să facem o prăjitură împreună, înțeleg că ai vrut să-mi faci o surpriză, dar cine știe ce ai amestecat cu ce ai amestecat, sau ai mai băgat și, Doamne ferește, la cuptor, da? Și atunci nu ne ceartă, ci vine și are înțelegere față de noi și să zică: draga mami, sau dragul mami, uite, da, apreciez că te-ai străduit să faci un anumit lucru. No, poate aparatul ăsta e foarte scump și nu le lăsăm la îndemâna copiilor când nu vrem să aibă acces la ele și să le poată strica. Atunci vedem, băi, cum ajung să fiu o mamă bună, un om bun, cineva care știe despre sine că are voie să se bucure de viață, să trăiască iubirea asta din plin. Dar nu iubire din asta utopică, ci o iubire care să aibă priză pe concret. Cum facem? Pentru că noi, în mod natural, da? La muzică nu trebuie să te învețe nimeni să-ți fie sufletul sensibil, e adevărat? La un ceai pe care ți-l face cineva sau uneori o baie caldă când ți rece și te duci, te-ai băgat într-o cadă cu apă caldă și te-ai încălzit și ai senzația: Doamne, ce bine! Da? Și te trezești așa cu o stare din aia de... Sau după ce ai umblat mult și ai ajuns de pe drum acasă și te-ai așezat în pat și simți efectiv cum îți vibrează corpul și ai o stare din aia de încântare: eu, ce bine că am reușit totuși după călătoria asta lungă să ajung înapoi, să mă odihnesc. Sau ai fost foarte stresat la serviciu și dintr-o dată lucrurile s-au rezolvat și treci o stare din aia de așezare: Doamne, ce bine că s-au așezat astea, că simțeam că mi-era foarte greu. Are sens asta? Că nu-i nevoie să ne învețe nimeni, să ne bucurăm și să simțim, da, măreția când vezi, efectiv, când ai ochii să vezi un apus de soare. Dacă ne amintim, copilul mic când vede prima dată, când e conștient de un apus de soare, zice: uite, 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 uite. Da, și vede cerul ăla diferit, așa, rozul ăla, cu toate culorile, și atunci îl vezi pentru prima dată conștient de asta. Sau vede pentru prima dată un trandafir și se duce acolo, da? Dacă noi zicem: ăla-i trandafir, ce vrei, o să te înțepi. Da? Și te duci și îl lași să aibă propria lui experiență. S-ar putea să pună mâna, nu ce o să fac, o să se înțepe, nu-i dă nicio gaură undeva unde mamă o să-i curgă pe acolo creierii, dar pur și simplu se înțeapă și înțelege că, măi, trandafirul, dincolo de faptul că miroase bine, mai are țepi. Ai modalitatea lui de a se proteja de prădătorii care ar putea să-l distrugă. E ok. Da? Uneori frumusețea are țepi. Uneori nu. Poți să te uiți, de exemplu, la o floare de crin, în același timp nu-i de lăsat în cameră lângă tine, că are niște arome și niște esențe foarte puternice care poate să producă deprimare respiratorie. Și atunci, într-un spațiu mic, nu duci să lași niște crini din ăștia natural parfumați. De ce s-au inventat crinii fără miros? Tocmai pentru că le place oamenilor să vadă așa aspectul ăla de floare, de petale catifelate, de toată impresia artistică a crinului, dar în același timp, mirosul ăla putea să pună în pericol și chiar au fost oameni care au murit și femei care la naștere li s-au dus flori de crin și au murit, practic, au murit bebeluș, au murit mama. Și de atunci, practic, unii s-au sesizat și au zis: hai să vedem dacă putem să obținem prin niște mutații genetice niște crini care să arate la fel de bine, dar să nu mai aibă miros, da? Să nu mai fie periculoși. Da? Cum s-au inventat trandafiri fără spini. Deci, mintea umană a depistat genele alea și a văzut cum poate să facă să nu mai aibă trandafirii spini, crinii miros și să facem lucrurile care ne plac, să putem să le avem în permanență lângă noi, fără să ne producem suferință. Uneori ajungem și ne îmbolnăvim sau facem ca viața să nu ne ducă chiar la boală, dar nici la un grad de
mulțumire și n-am ajuns să acumulăm prea mulți ani de nefericire. Și atunci căutăm să ne vindecăm pornind de la esențele din viața noastră. Și acum unul se vindecă prin artă, fie desenează, colorează, modelează ceva și își pune, practic, și activează și cealaltă parte a creierului, partea dreaptă și își dă voie să se echilibreze din punct de vedere mental și emoțional. Alții pur și simplu se duc și se apucă de sport. Da? Și, practic, focusarea pe altceva decât pe boală îi poate ajuta să vindece destul de multă afecțiune. Alții apelează la practic atingeri și se duc la masaj, dansează, exact, Gloria, mulțumesc, da? Se duc la dans, se duc la tot felul de sporturi, not, da, lucruri care presupun atingere și notul presupune atingere. Da? Atingerea cu apa ne readuce în biologic și în mental ce? Uterul matern în care noi am stat în apă. Da? Și pentru noi senzația de a sta în apă poate să fie vindecătoare și sunt oameni care s-au vindecat pur și simplu apucându-se de not. Da? Sunt mulți care, de exemplu, pentru că noi, în momentul în care am ieșit din uterul matern, care avea 37 de grade și am intrat în mediul ăsta din lumea în care suntem, ăsta ne-a excitat, cum se zice, simțurile, da? Și îl determină pe bebeluș să scoată primul țipăt. Fapt pentru care, uite, rușii, de exemplu, au descoperit, sunt academii în Rusia, în care oamenii sunt băgați în gheață. Da? Stau foarte mult într-un fel de criosaune sau în apă foarte rece cu gheață sau la copcă și se vindecă. Asta pornit de la un rus care la un moment dat avea un cancer de mână și pentru că nu mai suporta ideea că are cancer acolo și avea dureri și locuind în Siberia și-a băgat mâna într-o apă din asta înghețată și-a stat afară în ideea să-i înghețe mâna și să-i cadă. La un moment dat îl durea foarte tare și și-o trăgea afară și ce-a constatat? Că de la o zi la alta observa cum tumora respectivă devine tot mai mică. Da? Și, practic, de acolo a dezvoltat el toată povestea asta, cum poate unii ați auzit de respirația lui Wim Hof, care nu stă în frig, nu știu ce. Inclusiv respirația noastră e cea care poate să ne conecteze la ritmurile noastre interioare profunde și la energia noastră. Bun. Altă dimensiune a esențelor reprezintă mirosurile. Da? Sunt mirosuri care vă displac, e adevărat? Sunt mirosuri care efectiv nu vă plac. Da? Sunt oameni care nu suportă mirosul de prăjală. Da? Zice, bă, simt că mă freacă la vezica biliară, la dealea, nu suport. Da? Sunt oameni care nu suportă anumite parfumuri, sunt oameni care nu suportă mirosurile de detergenți din astea artificiale. Mai ales pentru omul care trăiește în natură, este mai greu să suporte anumite mirosuri. Mirosul este un lucru foarte, foarte important pentru noi. Ne ajută inclusiv să ne reglăm. Da? Bebelușul, dacă îi dai, de exemplu, mama lipsește și dai o păturică care miroase a lapte matern, se va liniști. Da? Natural, când simte mirosul de mama, îi aduce o stare de bine și de liniște. Deci, practic, sunt oameni care, așa cum unii studiază muzica și încearcă să aducă cele mai minunate combinații între sunete și ritmuri și tot ceea ce a creat muzica, da? Practic, unii chiar nici măcar nu respectă nimica, da? Că, mamă, unii zic, bă, dar dacă vrei să obții niște muzică din asta înălțătoare, du-o în game majore și dacă te duci în game minore, alea sunt cele care activează și îți reaccesează tristețea și stările astea mai, cum se zice, mai joase, mai grele. Da? Și unii pur și simplu nu mai țin cont de niciun că e gamă majoră, că e gamă minoră și pur și simplu își dau voie să asculte cum sună fiecare clapă de la pian și la un moment dat trage o muzică, la un moment dat a venit cineva la mine. Eu îmi cumpărasem o chitară în ideea de a învăța să cânt la chitară, dar nu știam, pur și simplu nu știam nici note, nu știam absolut nimic și prietena asta mea era obosită, se simțea rău și am zis, bă, culcă-te un pic, poate ții bine. Și mi-a luat o chitară, m-am dus în cealaltă parte de casă
Și am început să zdrângăne așa câte o notă, câte o coardă, nici nu știam pe unde, vedeam eu că are acolo niște taste, niște chestii, nu înțelegeam mare lucru despre chitară, dar am zdrângănit așa încet, îmi plimbam degetele, după aia mă jucam pe cord, dar nu știam ce fac. Și la un moment dat, când se trezește, mă vede cu chitara și ce nu știu dacă poți să-ți imaginezi, am visat un înger care îmi cânta la chitară ceva ca să mă vindec. Da? Deci, practic, unde ne duce visul și conștiința? Eu care îmi pusesem mâna pe chitară în viața mea. Da? Deci, uneori, dacă ne lăsăm sufletul să facă ce are nevoie să facă, și mie mi se părea că, wow, ce fain sună corzile astea, uai, ce miștos. Dar, nu puteam să cânt nicio melodie, că nu știam, n-aveam de unde. Dar, practic, a ciupi încet câte o coardă și o lăsa să vibreze și după a ciupi încă una și o lăsa să sune și să văd, uite, aia dinainte cu asta, wow, ce fain sună una după alta. Practic, așa apare vibrația asta în sufletul nostru, care duce la ce? La iubirea de noi, că, practic, atunci când copilul se joacă cu energia asta iubirii de a fi în această lume. Și sunt oameni care au stat și au studiat, da? Unii muzică, alții atingeri, da? Să vadă ce atingeri, ce puncte să-ți apese de pe corp ca să declanșeze niște mecanisme de vindecare, să regleze niște lucruri, alții folosesc chiar niște masaje destul de profunde, dacă ne gândim la masajul thailandez, care urlă aia, deci zici că acolo îi rupe, îi frământă, îi torturează cineva. Dar nu ne referim la masajul thai regal, care se face diferit, dar masajul thailandez poate să ducă la au, ioi, vai, am fost și odată la un prieten și după prima jumătate de minut auzi, zic, fă și mie un masaj normal și lasă-mă cu de asta, nu mai vreau să știu cum e masajul thailandez, nu mulțumesc, tortura nu funcționează la mine, cred că știu să mă torturez și singură, n-am nevoie și fizic să mi mai facă cineva. Și, practic, eu n-am suportat chestia. După efectiv, m-a apăsat odată într-un punct și am zis, ce ai, frate, vrei să mă mor? Ce ți-am făcut? Lasă-mă, tati. De aici un masaj finuț, că cred că eu mai degrabă am nevoie să fiu mângâiată decât chinuită. Și nu o să, adică mi-a doare când mă chinui, se trezesc toate simțurile de arte marțiale și s-ar putea să ți-o iei. Adică s-ar putea să pleci un picior, o mână involuntar, deci decât să-ți fac rău gratis, tu cu intenția de a-mi face bine, mai bine fă, știi, din ce ai învățat tu la stiluri de alea banale de masaj, prefer decât stilul tău thailandez, care mama îi ziceam că mama o să învăța masaj thailandez, o sta nu știu câți ani acolo. Zic, frate, o să mă facă nou-nouță. N-am putut să beneficiez de așa ceva, că n-am suportat durerea. Deci aici depinde de noi dacă suntem blânzi cu noi și ne ghidăm procesele din viața asta cu blândețe sau uneori acceptăm să fim torturați în ideea că poate merit penitența asta, da? Unii zic că merit boala. Cum crezi tu? Alții zic, nu e prea mult pentru mine. Și unii s-au început să se joace cu ce? Cu plântuțe de prin natură și să vadă că, uite, plântuța aia conține diverse lucruri, da? Și să vadă că, uite, nuca seamănă cu creierul, roșia seamănă cu inima, da? Și wow, să avem așa, dar de ce, uite, când se fac analize la pătrunjel și țelină, are aceleași procente de minerale pe care le are osul uman și, unii simt, efectiv, când au probleme cu oasele, să se ducă să mănânce pătrunjel, păstărnac, țelină, oare de ce facem chestia asta? Alții simt cumva anumite mirosuri, îmi place, pur și simplu mă iau și mă duc pe câmp în anumite momente pentru că simt că îmi plac aromele alea. Și unii, nu știu dacă ați văzut, e un film, nu e ușor de văzut, se numește Parfum sau Parfum de femeie, care la un moment dat un tip culegea de dreptul omora niște femei după niște principii din astea de a extrage mirosurile din ele și a făcut la un moment dat considerat cel mai afrodisiac parfum care a fost vreodată creat și care efectiv în momentul în care lăsa o picătură din asta într-un oraș, practic tot orașul respectiv devenea un oraș al iubirii și al atracției și impresionantă, povestea e făcută după carte, care are la bază niște adevăr. În sensul că esențele a tot ceea ce suntem, da? De exemplu, mirosul de transpirație a bărbatului, când e cu femeia lui, reglează ciclul menstrual. Dacă femeia își iubește bărbatul și are probleme de ciclu, nu e nevoie decât să îi zică lui ăsta, nu mai da pe tine cu deo din ăla super șmecher, lasă-mă să te miros.
Da? Pentru că în momentul în care stau în mirosul tău, da? Mirosul corpului tău, a transpirației tale, mai ales dacă fac dragoste, practic mirosul unuia și altuia îi coreglează, îi vindecă. Dacă acolo există iubire și respect, dacă oamenii se jignesc, se rănesc și acolo unde nu mai există respect, e bine să nu stați. Dacă simțiți că nu mai puteți să respectați persoana de lângă voi și că nu sunteți respectați, vă faceți cu dumneavoastră o chestiune de timp, cum zice Institutul Gottman, până când o să vă despărțiți. Și s-ar putea să mai acumulați niște suferință și niște durere. Și unii oameni sunt pasionați de plântuțe, da? Și am făcut multă vreme botanică farmaceutică, eram așa pasionată de toate astea. Când au apărut prima dată uleiurile în România, am zis, uai, ce tare sunt chestiile astea! Da? Și vedeam cum, efectiv, stând și mirosind, vedeam câte unele îmi plăceau foarte tare, simțeam efectiv cum, ca la un apus de soare, ca la un răsărit, ca la o muzică, pur și simplu simțeam așa o bucurie și o încântare de a le mirosi. Am observat că erau oameni care nu suportau anumite mirosuri. Da? Și pur și simplu zicea o prietenă, primisem de la cineva un ulei și m-am dat cu el și zice, vai, Doamne, deci nu știu de unde putea în halul ăsta, zici că zgoange din alea de bucătărie, dar mie mi se părea că miroase incredibil de bine și mie îmi plăcea pe pielea mea foarte tare. Și la un moment dat, când am trecut pe lângă prietena mea, zice, cu ce te-ai dat? Zic, i-am zis cu ce m-am dat și a zis, te rog eu, în prezența mea niciodată nu-l mai folosi, zice, mi-e atât de rău, mă simt atât de amețită și zice, am mai simțit mirosul ăsta undeva, zice, pe pielea ta nu miroase în halul ăla de rău, dar tot miroase foarte rău. Adică nu-l suport, zice, pe oriunde simt la cineva mirosul ăla, le spun să nu-l mai folosească și să se spele, ce te speli, te rog de el. Da, deci, efectiv, persoana respectivă intra în trepidații, dar nu-l suporta. Însă, am văzut și opusul la povestea asta. Am văzut oameni care, în momentul în care se dădeau cu un anumit ulei, dar pur și simplu intrau într-o stare de bine. De la un ulei care, de exemplu, are în el niște esențe, a unor plântuțe care sunt folosite pentru dureri și nu știu dacă voi vreodată ați avut de-a face cu niște creme, să zicem, care le-ați luat pentru dureri, că-s cu tătăneasă, că-s cu tot felul de lucruri, au făcut, știi, cumva parcă mi-au luat durerea cu mâna sau, cum dădeau bătrânii cu apă de brom sau cu tot felul de minuni, spunea când s-o umfla genunchiul, spunea o compresă bunica și dintr-o dată strecea. Da, și practic, într-un timp foarte scurt, simțeai că se desumflă piciorul, ți se întâmplă o magie. Avem, de exemplu, esențele astea. Noi întotdeauna avem esențe în viața noastră, dar nu suntem conștienți că organele noastre de simț sunt impresionate de aceste esențe, esențe ale culorilor, ale atingerilor, ale mirosurilor, ale gusturilor, da, ale auzului, da, sunete. Practic, toate organele noastre sunt impresionate. Uneori un gând, da, când ai un gând că nu reușești, s-ar putea să te simți prost. Da? Dacă zici, păi n-am reușit să cânt la pian încă, n-am reușit să folosesc aparatul ăsta de suc încă, practic se schimbă ce? Da? De la un simplu gând, ni se schimbă starea. Și ține de noi să învățăm ceea ce în psihologie și în psihoterapie se numește recadrare. Să învăț să privesc un anumit lucru altfel. O treabă bună pentru noi o fac, de exemplu, cum ziceam, ceaiuri, sucuri, lucruri culese din natură pentru esențele pe care le conțin. Acum, toată aprecierea fetele și Simona și toată echipa voastră, că vă ocupați de ceva care e atât de fain și de aromele astea, de esențe, de uleiuri esențiale. Adică, practic, într-un ulei, cineva extrage, uite, dacă te gândești că pentru 1 mililitru de ulei esențial de trandafir ai nevoie de 5 tone de petale, vă puteți imagina chestia asta? Că cineva adună 5 tone de petale ca să obțină pentru tine 1 mililitru de ulei. Adică, wow! Da? Deci e într-un alt film. Da? Și atunci nu ne mirăm că anumite uleiuri sunt foarte scumpe. Da, dacă te gândești că sunt plantații întregi în care cineva stă, le crește într-un mod bio, are grijă să n-aibă tot felul de dăunători, că monoculturile nu sunt chiar ușor de întreținut. Da? Și să le facă în același timp să fie și bio și eco și în toate felurile și să poți să beneficiezi de esența aia. Noi
din punctul meu de vedere, ce vreau să fac în seara asta e să vă retrezesc respectul față de esențe, față de toate esențele din lumea asta și o atenție cu care judecăm anumite esențe și chiar dacă, cum ziceam, esența de la lada de gunoi, căputea, toate cele pe care, da, o judecăm căpute la container, dar, băi, dacă tu n-ai avea pe cineva care să-ți ducă gunoi, îți dai seama dacă toate le-ar putea la tine acasă? Da? Mai ales pentru cei care locuim în blocuri, adică nu să le fim extrem de recunoscători, da? Celor care ori vrem să stăm îngrămădiți în blocuri, foarte bine, așa avem posibilitatea că, da, ok, nu te duci să te caci la lactrină la țară și te duci la toaletă la tine și practic ți-ai dat drumul la dejecții și, na, și una și alta le spală apa de la toaletă, mai avem și odorizante și alte cele, Doamne ajută ce bine miroase după ce ne-am făcut nevoile. Da? Chiar povesteam aseară cu o prietenă care zice, băi, am mers în Franța și am fost foarte șocată că colegii mei, odată la nu știu cât timp din birou, anunța unul că mă duc să mă cac, știi, mă duc să mă piș, mă duc să... Da, și practic ei anunțau să-ți spună că, știi, dacă vrei să te duci la toaletă, să știi că o să miroase ce o să iasă din mine și să știi că dacă vrei să mergi la toaletă, știi, vorbea, mergi mai repede, că după aia mă duc eu că am treabă. Da? Și din respect față de noi, Doamne ferește, să nu știe cineva că facem treaba mare, da? Unii suntem și constipați, oriunde ne-am duce să nu cumva să facem, ca nu cumva să audă cineva că am tras un pârț sau cum aterizează un rahat în toaletă. Da? Deci, apropo de sunete, da? Sunt anumite sunete pe care n-am vrea nimeni niciodată să le audă. Da? Sau inclusiv unii disperați și când le chioră emațele, nu mai vorbesc că, Doamne ferește, a scăpat un pârț. Da? Lucruri care sunt naturale, suntem și noi niște animăluțe care mâncăm pe gură, ne mai fermentează anumite lucruri, sunt lucruri care nu ne cad foarte bine sufletește și începe digestia a sudea pe bălării, uneori se blochează mațele că ne-au speriat de o soacră sau de un profesor sau de cineva sau de un părinte și după aia când am scăpat din situația respectivă, încep mațele să umble și te trezești că ori îmi trebuie o toaletă, ori aș trage un pârț undeva. Nu, se poate, nu se poate, ne constipăm, strângem din fund, ținem în noi. Da, vi s-au întâmplat situații din astea. Vrem, nu vrem, ori am mâncat ceva care nu ne-a căzut bine, ori am făcut ceva sau ne-am întâlnit cu situații în care n-am fost foarte confortabili. Și putem învăța, practic, să ne bucurăm de tot ce... și să ne avertizăm unii pe alții. Anca, vrei să zici ceva cu microfonul pornit? Da, nicio problemă, e ok. Da, practic, demersul ăsta pe care l-am făcut legat de esențele în care trăim, de esența vieții, că noi, practic, din iubire de noi, da, cineva s-a gândit că, dacă vrem să-i adunăm pe toți oamenii ăștia care au scăpat de pe pământ, de la țară și au aterizat în orașe și construiesc orașe și își folosesc aici universul interior să-l aducă în manifestare, de la faptul că unii lucrează în birouri ca informaticieni, alții lucrează în croitorie, alții lucrează la bancă, alții lucrează în tot ceea ce îți poate oferi orașul ca sursă de venit și de trai ca să poți să desfășori viața aici. Cum putem să facem ca această viață, trăită și în oraș și la țară, să fie o viață de care să ne bucurăm? Da? Și unii au zis, uite, dacă creăm blocuri, avem nevoie să golim deșeurile. Uneori nu prea vine ori primăria, ori o firmă privată care ia deșeurile și miroase. Putem să fim totuși recunoscători că în marea majoritate a timpului gunoaiele astea sunt luate la timp? Și că nici măcar nu e nevoie să le ținem în casă. Ok, le duci afară, pute afară, dar nu miroase la tine acasă. Da? Tu poți să pleci din locul ăla. Ai reușit să-ți iei lada de gunoi cu tot ce ai aruncat acolo, pepene, fructe, alte chestii din mâncăruri și tot ce ai aruncat și poți să le duci undeva. Ok, nu le-ai luat în prima zi, dar tot îți luate și cineva curăță locul respectiv. Dar nu va mirosi mereu așa. Noi am fost învățați unii să tot pretindem, dar de ce nu au făcut și să avem un fel de cronică a cărcotașilor în noi și mereu să comentăm și să vedem ce nu-i bun, ce nu ne place. Fără să avem un simț al măsurii a ceea ce ne place și să facem noi deliberat lucruri care ne plac, să ascultăm o muzică care pentru sufletul nostru. Da, uite, vecinii ce tare pun manele. Da, ok, în controlul tău, nu e în controlul tău, mai poți să chem poliția sau poți să-ți pui și tu o muzică pe care să ți-o pui în căști și nu să-i mai auzi pe vecini. Dar dacă vrei să te plângi de ce pun vecinii sau de ce urlă tineretul ăsta, ai ocazie.
Nu te oprește nimeni să mergi în natură și să stai să admiri stelele. Dai târziu, eu mâine mă duc la muncă sau la biserică, ok? Atunci ce altceva poți să faci? Da? La nivel de gând poți să folosești o rugăciune, la nivel de sunet poți să-ți pui, fie să te auzi pe tine zicând rugăciunea respectivă și atunci dacă îți pui focusul pe rugăciune, creierul nostru nu poate să fie atent la două lucruri deodată. Vă dați seama ce deștept a fost Dumnezeu când a făcut asta? Creierul nostru nu poate fi focusat decât pe un singur lucru odată. Da, poate la început o să auzi și gălăgia de afară și rugăciunea pe care o spui tu și aroma de ceva pe care stai să o miroși sau o muzică pe care o pui. La un moment dat, dacă te defocusezi și ții atenția de pe muzica de pe gălăgia pe care o fac tinerii în parc, da, poți să ajungi să te focusezi pe ceea ce e important pentru tine. Asta ține de antrenament. Nu știu dacă ți-ai auzit de Joe Dispenza. De el zice așa, băi, dimineața când mă trezesc, 2 ore stau cu mine. Da? Dacă știu că am treabă de la 8, mă trezesc la 6. Dacă am treabă de la 10, mă trezesc la 8. Și asta înseamnă că primele 2 ore din viața mea stau cu mine. De ce? Pentru că dacă pot să-mi țin în frâu gândurile și tendințele și apucăturile 2 ceasuri, pot să țin în frâu orice interacțiune cu oricine. Are sens asta? Da? Adică dacă reușesc 2 ceasuri să o țin pe crina sub control, ce gândește, ce s-a întâmplat în jur, s-o trezi purupeții de la etaj, tropa, o trânti nu știu ce, da? Și să nu reacționez și să rămân și să mă întorc la mine, da, ok, purupeții o trânti ceva, ăștia n-au covor ca părinții, să nu se împiedice copiii și alte cele numai agresie și zdrang, orice cade pe jos. Dacă, Doamne ferește, dorm, s-ar putea să sar din pat, că așa sunt făcute tavanurile astea de blocuri. Ok, pot să mă adun și să zic, bun, ok, ce opțiune am? Fie să mă mut de aici, că ăștia nu-ți devină că vreau să facă copii și eu copiilor îți plin de viață și că, la ora 6 dimineața sau 5 dimineața sau la 1 noaptea jap trântește ceva care sună pe o gresie. Da? Și eu am 2 opțiuni, ori să rămân aici, ori să, le cumpăr covoare la vecini care nu vor covoare. De sau să negociem cu ei, bă, fraților, hai să vedem, nu mai dați și voi obiecte din astea sunătoare la copil la ora 1 noaptea și la 5 dimineața. Da? Putem să cerem, dacă nu primim, ce poți să faci? Te muți. Da, e minunat să reușești să te ții pe tine în control. Dar uneori, pentru că se pot aduna lucruri, suntem obosiți fizic. Poate am ajuns să avem o situație de sănătate care ne dă de furcă, putem apela la tot ce ziceam, da? Să aducem din toate astea în viața noastră, să aducem muzică. O muzică care să ne mângâie sufletul. Soțul meu mereu și când lucrează ascultă muzică. Eu prefer să stau mai mult în tăcere. Îmi place și mie muzica, dar îmi place să-mi aud gândurile ca să știu, băi, ce fac eu în capul meu cu imaginea mea de mine, cu imaginea de ceilalți, cu situațiile din viață pe care le am. Adică eu prefer mai mult să fiu într-o stare din asta mai meditativă când fac ceva. Da, exact cum zice și Valentina, îmi place în mod deosebit să stau cu mine. Da, și să fiu cu mine. Da? Dacă pe vremuri fugeam de mine, oriunde îmi puneam o muzică, îmi luam o carte, orice altceva, numai să nu stau cu mine și cu gândurile mele, cum zicea Jung, omul poate fi responsabil de orice altceva, în afară de visele și gândurile sale. Da? Și de asta mulți oameni nu suportă să-și audă gândurile, pentru că se tem de ele. În loc să-și pună focusul de pe un gând care vine pe un gând pe care le aleg ei, au impresia că sunt condamnați să asculte același gând care le vine. Că nu ești destul de bun, că ești prea urâtă, prea grasă, prea bătrână, prea nu știu ce, tot felul de conversații de-astea minunate. Avem la îndemână tot felul de ceaiuri, avem la îndemână, uite cu ce se ocupă fetele astea minunate, uleiurile. Și putem, uite, de exemplu, uneori poți să folosești un ulei de tămâie care are o vibrație foarte înaltă și schimbă spațiul. Da? Și, practic, pentru cei care sunt dispuși să-și schimbe energia și vibrația, se pot folosi tot felul de uleiuri. Da? Sunt oameni care au studiat combinații de uleiuri și efectele pe care le au asupra celorlalți. De exemplu, cum au ele, la un moment dat, este balance. Da? Un fel de echilibru. Da? Când oamenii, practic, au niște centri nervoși dezechilibrați, poate omul să inspire, să miroase, să-și pună pe ceva și să aibă în prezență, să-și dea pe sub nas cu un balans din asta. Și o să vedeți că e foarte posibil, dacă aveți disponibilitatea, să vă echilibrați și să nu mai dați vina pe alții și să vă asumați că, eu am nevoie să mă liniștesc pe mine, da? Și să nu mai fac pe nebunul,
pot să folosesc asta pentru echilibru și să-l am o vreme la mine să-mi reamintească, da? Să-l folosesc și să mă echilibrez. Evident, nu face toată treaba în locul nostru, da? Și fetele asta și fac. Da? Dăruim renaștere înseamnă să-i ajutăm pe oameni să conștientizeze că au și ei ceva de schimbat la imaginea lor despre sine și despre ceilalți. Dar pentru asta avem asociat și niște instrumente care sunt plăcute, care, cumva, îți la îndemână. Poate n-ai tot timpul la îndemână posibilitatea să spui o muzică, poate nu vrei să iei mereu telefonul la tine, dar să ai în poșetă un ulei care să știi că e pe ceea ce tu vrei în acest moment al vieții tale să lucrezi, poate fi ok. Da? Poate fi un ulei cu o frecvență foarte înaltă. Eu am mereu la mine ulei de trandafir. Mie asta îmi place foarte tare și nu-mi trebuie decât să-l miros. Da, depinde, am într-o geantă un alt ulei. Da, uite, seara, de exemplu, știu că îi place soțului meu uleiul de lavandă și că e așa liniștitor și foarte bun pentru creier și așezarea fișierelor și punem așa câteodată câte o picătură din asta, deci nu mă o desfac și cum îi miroase, zice, ulei de lavandă, dă și mie, dă și mie. Da, și așa fain suntem ca și copiii care ne reconectăm unul cu altul, inclusiv prin intermediul ăsta al uleiurilor și al esențelor. Și, practic, toate esențele să fim, da, poate unii nu rezonați cu uleiurile, poate începeți să vă împrieteniți cu ele. Dar să vedeți, păi, dar de ce unii oameni, dar de ce atât de multă lume pe planetă ajunge să le folosească și pe astea, dar de ce atât de multă lume de pe planetă ascultă muzică, de ce atât de multă lume fie iese în natură, fie apreciază arta. Da? De ce atât de mulți oameni se duc la masaj, indiferent de care fel. Da? Intră în contact cu alți oameni, chiar și sportul, da? Mai ales sporturile astea care presupun atingeri. De ce le facem? Tocmai pentru că căutăm ceea ce este în noi, ca și dorință, ca ființe umane, conexiunea și siguranța. Asta este ceea ce căutăm. Căutăm să ne conectăm, să ne simțim în siguranță și uleiurile au partea asta de a ajunge profund în corpurile subtile, dincolo de corpul fizic. Da? Cum știm că sunt o grămadă de plântuțe care, dacă e o anumită plântuță, îți crește ritmul inimii sau dacă e o altă plântuță, îți poate produce, să zicem, dacă ai constipație, să-ți mai relaxeze tubul digestiv. Sau dacă te doare capul, sunt tot felul de plântuțe, ceaiuri, uleiuri, care pot să te ajute. Da? Ideea e să vezi ce-a provocat în esență acea durere de cap, ce-a provocat în esență acea durere de articulații, ce ți-a provocat practic o iritare a stomacului sau o constipație. Chiar dacă avem, da, acum au fetele Zengest, care e foarte bun pe digestie, dar nu poți să stai o viață dependent de Zengest. Adică, da, e un instrument care te ajută dacă ai dat-o pe bălării și ai început la nivel digestiv să nu mai poți îmbuca dintr-o realitate pe care o vrei sau să simți că nu poți să o digeri așa cum ai vrea. Dar, pe de altă parte, ideal ar fi să-ți rezolvi situațiile astea și poți să folosești, cum se zice, ca și ajutoare, ca și prieteni, da? Cum folosești o muzică, da? De exemplu, cum e Time to Say Goodbye, al lui Andrea Bocelli și Sarah Brightman, da? Care e momentul să dau drumul, dar oamenii care sunt constipați nu dau drumul. Și atunci poți să asculți o piesă de genul ăsta, dar învață să mai și dai drumul, nu numai să asculți piesa și să zici, da, ce frumos sună să dai drumul, da, eu nu pot. Da. Atunci poți să iei toate tratamentele din lume, toate laxativele, toate cele, că le iei degeaba. Da? Dacă vrei să aibă efect, e nevoie să combini ceea ce vine ca esență în viața ta cu ceea ce faci și tu cu sufletelul tău, adică să înveți să nu mai faci ca Pepsi, știi vorba aia, să înveți să te și coreglezi sau să te autoreglezi, pentru că autoreglarea noi zicem, da, eu sunt un om controlat, eu sunt, uite, am 4 facultăți, am nu știu ce, sunt o persoană intelectuală, sunt un om foarte deștept, uite câte diplome, acreditări, facultăți și alte ce le am. Aș face o distinție extraordinară între inteligența rațională, dar între a fi inteligent din punct de vedere și adult, da, să fim maturi fizic și intelectual, diferit de a fi maturi emoțional și relațional, care sunt două lucruri atât de diferite.
Dar maturizarea emoțională este foarte diferită și mulți oameni care sunt foarte, foarte deștepți cred că pot să învețe intelectual maturizarea emoțională. Nu, nu se întâmplă asta. Maturizarea emoțională presupune să te duci acolo în emoțiile alea care nu sunt confortabile. Noi avem două tipuri de emoții. Noi avem emoțiile de suprafață și putem să zicem despre unii oameni, uite ce reactivă e asta. Da? Și într-adevăr, astea se numesc în psihologia emoții reactive, care sunt frustrarea, furia, da? Și îl vezi pe om așa cumva cu plus de energie și trage, împinge, împunge, țipă, jignește, rănește, face tot felul de lucruri. Și toate astea sunt de fapt un protest față de deconectarea și nesiguranța pe care le simte. În prezența propriei persoane sau în prezența unei alte persoane. Da? Și pentru că trăiește genul ăsta de experiență, are nevoie de ce? Să facă destul de multă gălăgie să-l vadă cineva ca să nu se mai simtă singur. Surprinzător, de obicei oamenii ăștia își atrag oameni care atunci când aud gălăgie și vocaliză prea înaltă sau când îți zgâlțiți, cele să aibă tendința să se retragă. Și, practic, de obicei, într-o relație în care unul este așa agitat, ambivalent, urmăritor sau anxios, cum zice psihoterapia, își va atrage un personaj care să fie destul de evitant. Cineva care zice, eu nu vreau la mine în familie să fie circ ca la mama și tata. Eu nu vreau de-aia. Mie nu-mi place gălăgia, mie nu-mi place scandalul, mie nu-mi plac reproșurile. Da? Și atunci, de câte ori aude din asta, de fapt, fiecare dintre ei se simte deconectat. Când celălalt țipă la mine, asta spune despre mine că nu-s destul de bun, că e vai de capul meu, că iar am greșit, că nu e bine, dacă am făcut eu ceva greșit, că e vina mea, că celălalt e așa gălăgios. Și atunci avem nevoie să învățăm, să ne reglăm imaginea despre noi, să ne dăm seama că, de fapt, dușmanul nostru comun este fix filmul ăsta în care unul e agitat, celălalt se retrage. Cu cât mai tare unul se retrage, cu atât mai tare celălalt devine agitat și ne ajung la tine. Ăsta cât mai tare vine peste mine, mă retrag și mai tare. Și, practic, când vedem genul ăsta de cerc vicios și s-a întâmplat cuiva chestia asta, să simte că ne ajunge la celălalt și oricât de mult încearcă să tragă de celălalt, să... Da? Exact, uite, da? Voi sunteți un cuplu, unul gălăgios și unul prea puțin zgomot, dar în psihoterapie unul numesc chestia asta grindina și testoasa. Da? Deci unul vreau atenție, vreau să mă simt iubit, vreau să-mi arăt că mă iubește. Evident, când cineva face așa, este exact opusul pe care o să-l primească. Că atunci cu cât mai mare gălăgie face o persoană din asta urmăritoare, ambivalentă, anxioasă, ca să primească atenție, ce va primi din partea unui evitant? Testoasa care își trage carapacea și zice, sunt în siguranță aici? Mai bate grindina, iar își trage, da? Și așteaptă să se liniștească lucrurile, dar cu cât mai mult ăsta se retrage, grindina bate mai tare, băi, ne ajung la tine! Da, dacă ne-am pune în papucii celuilalt și am vedea că celălalt, datorită trecutului lui, nu se simte în siguranță singur și atunci când tu te retragi, simte că nu se mai poate conecta cu tine și dacă ai fi în papucii celuilalt, ai face destul de multă gălăgie, ai trage, împinge, ai împunge, tocmai ca să ajungi la celălalt, să primești reasigurarea că ești iubit, că meriți, că nu o să te părăsească, că o să aibă, o să fie împreună. Dar numai atâta trebuie. Da? Și ăla, cel care evită, știi, testoasa, zice pe bună, doar atâta vrea de la mine. Păi, da, pot să-i spun că o iubesc. Da, dar atunci când tu te retragi, persoana cealaltă simte că nu merită să fie iubită, că e de neiubit. Da? Și se și vede în spectacolul și circul pe care îl face și evident nu-i place de ea și atunci simte și mai tare că n-ai cum să o iubești și că ea, știi, cumva merită să te retragi, dar cu toate astea nu se poate abține pentru că noi avem un centru numit amigdală și amigdala asta simpatică, atunci când noi am obosit conștient, dar de obicei, de asta zic seara, niciodată nu vă certați, niciodată nu spuneți lucruri care sunt grele și greu de discutat pentru că vor fi discutate din amigdală. Și amigdala este centrul reactivității noastre, cea care se ocupă de supraviețuire și care mușcă, țipă, împunge, trage, se retrage, face ce știe ea mai bine. Și atunci când se întâlnește amigdala mea cu amigdala ta, numai bine nu iese vorba aia. Evitați să vă întâlniți cu amigdalele. Amigdala are nevoie să fie da, așa încetus, blând, drăguț cu ea. Nu scâlțim că face urât.
Da? Deci amigdala are nevoie să fie îmblânzită. Și îmblânzirea bestiei se face cu ce? Cu un ton lent, cu a vorbi lucrurile cu blândețe. Ca să faci asta îți trebuie energie, nu poți să faci seara când ești obosit fizic și mental și fitilul scurt și la orice zice celălalt faci ca Pepsi și începe să ți se strângă stomacul, gâtul, capul și toate cele. Are sens. Și atunci, vorba aia, iei un ulei, un ceai, o muzică și îți vezi de treabă și aștept să facă dimineața și programezi întâlnirea. Ok, la ce oră crezi că ești disponibil sau disponibilă pentru că vreau să vorbesc ceva cu tine? Ceva foarte important pentru mine. Da? În care să-l reasigurăm pe celălalt că nu-i greșit,